Și bine arăteți la un sărit. No, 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 no. Doamne, cine vreau consolata? Nu merge? Ha! I know. Oh, mamă! Oh my god! Să apară ăștia. Oh. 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 Deci cum mai rezistă, nu știu. Că și ăștia, vă dați seama. Oh, frumos, frumos, frumos. Hai repede! Oh. Mamă, na, îți place? Da, mi-a plăcut, știi? Dacă asta era. Mai intră la 10 secunde, știi? Na, mă, na, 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 na. Oh, wow. E bine. Ce nebun e ăla. Oh, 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 oh. Să nu ca cu una cu două, știi? E să faci nu știu ce. Hai că vin și ca să... Te l-am luat odată de picior. Palma? Nu mai ai timp, bă? Nu. Asta nu e mai... E primul. Arăți că Sid e. Mamă. Vă seama ce greu e? A început așa, că cine știe mizerie și... Tu ești, mă? Tu ești? Vino! Haide, mă, iarăși! Asta e oarecum frate fugeam, știi? Ata a căzut? Asta nu-ți mai poate. Când nu știa ăsta pe el. Vezi? Mai poți? Asta? Asta e țuribul. Hai, mă! Eu, nu mă las, stai de masa! Cu mine, bă, aici sunt toți jucători, știi? 30 jucători, 60, trebuie să stric eu angolul ăsta. Hai, mă! Oh, nu! Hai! Oh! Oh, what? Oh! Oh, ia, mă! Nu ia! Acum apar de ăștia ce mai putem, știi? Altfel... Oh! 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 Ah! Mamă! Cât de greu ăsta de bătut! Ăla! Hai bine! Eu nici nu l-am luat, dar acum îl iau. Dacă-l bat, îl iau acum. Mă, și ăsta e foarte, foarte puternic. De-a noastră de... M-a și mirat cum îl va pe ăsta, știi? Niciodată nu l-am văzut pe ăla. Oh, God. Și ce scrie la pe ăsta? Adică nu e atât de greu, știi? Vezi? Știi? Haideți mai încolo. Facem
loc. Superstars direct, a fost luat de ăsta. Ce Friday, Superstar. De fapt, oh my god, știu muzica. Și nu e de bine. Să-i știu muzica, dar și ăsta e foarte greu de putut. Așa țin cu și, știi? Vede? Intra ultima secundă, l-am luat că, și ăsta e nebun. Oh my god, tipul. Nu te lua de mine, că altfel vezi ce se întâmplă cu ăsta, ca și tu. Haide mă, mă acasă. Că te plimbi pe aici. Că hai, nu-i corect, da? Nu-i corect să te așa, să te duci, să te duci. Aha, ce bun e de agățat. Care mai e, care? Ce boi e ăsta? Uite. Așa. Hai. Sar. Asta e direct ținut. Știi? De asta. Asta e oarecum ce mai rost. Bine, nu. Că altfel avea 60 putea să. Am zis hai să lucrez cu el. N-am. Ultimul. Ba nu. Mai sunt încă 7. Haide mă, hai! Hai și bat așa. De asta să-ți fie frică. Mamă. Asta când e... așa intră el, știi? Ca fel... Și n-ai cum să treacă, adică na. Am îțit. Și ăsta e ușor. 24, mai am 6. Oh my god! Ia cât am fumat. Da, trebuie ținut.